partenerul rubricii Green Hills Market. Green Hills Market. Plăcerea de a face cumpărături. Mezelurile sunt produse pe care le consumăm în mod regulat, pentru că ne place gustul acestora, mai ales în combinație cu diferite sosuri sau salate. În ediția de astăzi testăm safaladele, un tip de crembuș de dimensiuni mai mari și respectiv cu un conținut bogat de carne. Vrem să avem încredere în producătorii autohtoni, deși de multe ori ei înșiși se compromit. Analizele fizico-chimice însă nu pot minți. Care este conținutul de nitrit, dar și ce cantitate de apă au safaladele? Aflați în rubrica Atenție, se testează! Cum să nu cădem pradă spoturilor publicitare, dar să alegem riguros mezelurile, ne ajută juriul consumator. Cumpărătorii din magazin au apreciat produsele codificate și au votat. Cine a obținut cele mai multe voturi? Vedem imediat. Propunem spre degustare safaladele ale 3 producători codificați sub numerele 1. Fileti, 2. Mezelini și 3. Pegas. Îmi dau vot pentru productul numărul 3. Я голосую за второй номер. Я голосую за второй номер. Вкусно и качественно. Мне вот это понравилось. Я голосую за второй номер. Хорошо. Голосую за второй номер. Не знаю, больше нравится по вкусу. Здесь, кажется, просто вкусовые добавки. Все. Не знаю, может, не права. Are un gust mai delicat. Îmi dau votul pentru produsul numărul 2. Я отдаю свой голос за номер 2. Da, votul pentru produsul numărul 2 are și aroma și absolut tot ce... Номер 3. Недостаточно настроено оборудование, имеются следы воздуха. То есть вакуумное, это самое, не работает вакуум нормально на аппаратуре. Мягкий вкус, но это ароматизированные больше. Запах. Не всех считаю номер 2 более приятный. În rezultatul degustării, publicul a oferit cele mai multe voturi pentru producătorul Mezelini, codificat sub numărul 2. Nu de puține ori, departamentele de marketing ademenesc cumpărătorii cu diferite oferte și promoții. Așadar, atunci când vi se propune să procurați 2 pachete, iar al 3-lea îl primiți gratuit, probabilitatea că produsul are un termen de valabilitate ce expiră în timpul apropiat e destul de mare. În mare parte apreciem calitatea mezelurilor după aspectul exterior și deseori nu prea ne încumetăm să cerem o felie de salam pentru degustare. În supermarketuri există o gamă variată de produse amplasate în vitrină conform unor reguli de marketing. Producătorul care plătește mai mult are și un spațiu mai mare. Faptul că pe rafturi sunt puține mărfuri ale producătorului preferat nu înseamnă că au dispărut de pe piață pentru că nu erau de calitate. Deși la majoritatea safaladelor membrana reprezintă un produs natural, trebuie să evitați totuși consumul acesteia. Ce altceva în afară de carne conțin aceste mezeluri, ne spun cei care au realizat investigațiile fizico-chimice. Mostrele de safalade au fost prezentate Institutului Național de Standardizare și Metrologie, laboratorul încercări produse alimentare, în cadrul căruia au fost determinați indicii fizico-chimici și cei de aspect, gust și miros ai produsului. Au fost prelevate 3 probe de safalade calitate superioară, de la 3 producători diferiți. Probele au fost sigilate, codificate și transmise în laboratorul de încercări pentru investigații. Au fost investigați indicii fizico-chimici și organoleptici. Conform indicilor fizico-chimici, și anume fracția masică de umiditate și conținutul de nitriți, safaladele corespund cerințelor documentelor normative.
și indicii stabiliți s-au încadrat în normele stabilite de documentul normativ. Conform indicilor organoleptici, și anume aspect exterior, aspect în secțiune, consistență, gust, miros, safaladele corespund cerințelor documentelor normative și sunt calitative pentru consum. În urma testelor de laborator s-a stabilit următoarea clasificare. Pe locul 1, probele codificate cu numărul 3, pe locul 2, probele codificate cu numărul 2 și pe locul 3, proba codificată cu numărul 1. În rezultatul analizelor fizico-chimice, producătorul pe gaz, codificat sub numărul 3, a fost plasat pe primul loc. Partenerul rubricii Green Hills Market. Green Hills Market. Plăcerea de a face cumpărături.